Salutare tuturor, eu sunt Dănăiță Valentin, iar astăzi o să reacționăm la sorturi amuzante. Să vedem și să vă arăt ceva întâi. Uite, asta nouă piesă care vrea să o facă el, asta este o parte. Dacă vă place să dați like la mine și să vă abonați. Să vedeți cum face pisica asta. Să aveți 3 vieți, dacă credeți ați pierdut. Să zicem că pisica asta e nebună. Următoarea. O să vă mănânc. Gătul. Scooby, bagă repede curul la cutie, că vine asta. No. Băi, Scooby, mi-a făcut ăla curuța în bal. Noroc că m-am antrenat înainte cu coada de la mătură. Vezi că bate cineva la ușa asta. Bunicule, ce e asta? E un obiect din copilăria mea. Eu l-am mai văzut. Boschetanii ăștia ce că îmi fac concurență. Au uitat de rege, o dau în demență. Ce mai e și asta? Dansează și tu, pisileule. Videoclipuri amuzante de pe Instagram, partea 2. Dă-i repede un like și abonează. Mă interesează. Ce vrei, fată? Sunt epuizată. Am fost aseară la club. Sunt terminată tu, așa că lasă-mă în pace. Să-ți trăiască familia ta. Nu mai bate la ușă. E ora 10, vreau să dorm. Hai afară la zăpadă. Sau mai bine du-te tu. Și dacă mai pas la ușă, cred că o să-ți fac capul. Hai un om să construim. Du-te tu la pușcărie, construiește ce vrei tu. Dacă nu mă lași în pace, îți bag în gură pumnul. Nu știu de ce nu am răspuns. Eu cred că mă confunzi. De ce te ascunzi? De ce nu ne întâlnim? Mă ascult ca să nu ies, că o să te pleznesc. De aia te urăz. Eram nedespărțite și nu înțeleg. Te rog să ieși afară. Headshot! Ha? Azi gătim un desert mai tradițional, cușma lui Gugu. Uite, este amuzant. Face live-uri de amuzant. Nu știu dacă vă place. Oh, mai bine dau. Senam, uitați-vă! Of, dar asta este destul la tine! Da, bine, te trec pe spatele catalogului. Doamne ferește! Luca, de ce nu desenezi? Doamna, dar dumneavoastră chiar că aveți probleme mentale. Stai puțin, cum adică? Pentru că vorbiți pe tonul ăsta. Luca, de ce... Un tape din Poppy Play. Și telefonul să-l văd aici pe masă, fără nicio distracție. Așa, te-ai dus. Te urăsc, te urăsc când mai supăr. Este mai mult nebunie. Mai bine mă nășteam în altă familie. Ești nașpa, groaznic, cea mai oribilă mamă de pe planetă. Sper să te calci mașina. Scuze. Să mă calce mașina, deci când ți-o călca eu una. Și-ți mănâncă puța. Să mă anunț că vine hoțul, că eu plec de acasă. Mie nu mâncă nimeni puța. A, vine hoțul și... Take me to the rooftop.
Bine, astea au fost videoclipurile. Stați la like să vă abonați și în final să vă arăt să vă... Uite, scrieți de Năiță Valentin. Opa, apăsați aici. Dați așa jos, păi îmi găsi canalul meu arată așa. Dați așa jos, puteți scrieți abonați aici. Nu să scrieți în comentarii, nu abonați. Dați așa, puteți vedea să scriu. Acum dacă se încarcă, uite, așa să avem comentarii. Comentarii 1. Mamă! Ia asta tot un pic. Bine, acum o să ne jucăm și un joc. Bine, revenim îndată cu jocul. Surpriză. Îl cunoașteți? Dacă vreți să ne jucăm, intru mâine pe sine de la școală pe live. Uite, ăsta e skin-ul, al doilea skin-ul meu preferat. Primul este ăsta. E bun. E mai fain ăsta când zic cu nou, că ăsta poate să dribleze pe pereche. De asta. Hai să jucăm un pic. Nu stai să mă pică. Stardo. Dar trecut mi-e ca Mythics, de asta l-am găsit. Abia îl găsesc pe Beryl. Hai, Beryl. Beryl. Let's go. Acum mă va pune să aleg un skin din ăsta. Doi, cred. Hai să vedem. Din ăsta 3. Ia să vedem din care este să aleg. Din ăsta. Mamă. Să vedem care skin erau mai bune. Bine? Revenim o dată. Deci se pare că nici nu era bun. Poate ăsta că e înainte, dar în rest toate sunt la fel. Mie mi s-o părut câteva glasere în depărtare. Cam asta. Sunt toate despre skin-urile mele. Hai să se primă luptă. Arena mea preferată este Cânău. Nu ăsta am eu. Se joacă în duo. E foarte fain. Hai să se vedem. Revenim sau nu? Uite, să vă arăt cum driblează. Dar faza se mai poate că am puțină viață și eu am propus. Parfumează, din parfum ca și miroasă frumos. Ăla fac la puțină mult. Murit partenerul meu. Când apare ăla de spus, trebuie să mă ascunde ghearba asta invizibilă. Merge internetul post. Revin un pic. Gata să spun la partenera. Când îi partener. Eu pasu la poară. De repede partenerul. Mă sună-l plec. Unde sunteți, vă să vă fac să vă fac să vă băgăm uite că bun ajutor, că nu se știe unde vine ajutor, dai, sunt ajutor, acum, dă-mă cu califica pe ei. Uite. Atac, el vrea să-ți respawneze. Mama, cum cade cu el. E foarte puternic. L-am să castig. Și se dă mai mult de rest. Dar am câștigat. Nu joc bine, exact azi l-am câștigat. Dacă vreți să mă găsim, mă numesc Valentin. Asta e subic. Și asta a fost primul meu skin, l-am update-at. Poți să schimbi să fac, dar eu am vrut verde, culoarea mea preferată. Bine. Nu promeam și să vă arăt. Deci, acesta a fost jocul și mai vedem data viitoare. Dați like!